Bună și bine v-am găsit la un joc de cărți, bătălie între surori, așa se va numi. Că sunt două surori care se bat pentru titlu. Ei, așa. Vom începe acum și RBA va fi prima. Un 6. Un 7. De ce încep cu urâte părți? 8. M-am făcut 2 de Macao. Încă două. MA trebuie să umple două. Dar are destule soluții și RBA câștigă prima partidă și se va juca până la 5. Până la 15. Da. Hai, lasă-le pe alea, pune-le pe o margine, că nu mult timp. Am revenit pentru a doua partidă și câștigătoarea începe. 4 cărți pentru MA. Macao. 3 cărți pentru MA. Acum vedem ce va face. 5 Macao. cărți și 5 cărți pentru MA. Și RBA câștigă și al doilea meci. Este 2-0. Pentru mine să încep. Am revenit pentru a treia partidă și RBA începe pentru că a fost câștigătoare. Și două cărți usturătoare care se așează la locul lor. Macao. Și Macao. cine a pus această carte de capa? Eu. Și tu ai dat și umflătura? Da. Păi știai, eu. tu știai că cau e stopat? Da. Macao am scris. Ok. S-ar putea întoarce rezultatul la 2-1. Am dat 2 Macao. Și Mă bazi? Rebecca este în avantaj foarte mare. Două cărți pentru MA. Umflă tu. Da, stai mă cu 100 pies și încă o dată 100 pies și încă o dată Și stopat de 3 ori, oameni buni, din partea lui MA. Domnul Macao. Asta e tu o dată. Și o tură stă RBA. MA este în avantaj foarte mare. Aproape de a câștiga. Bine că schimbați în asta. Domnul Macao, 5 cărți și încă 2. 3, 4, 5 și încă 2. Ți-am pus 2. Ok. Ama este în avantaj. Dar nu vreau. 3 cărți. Ba vrei. Ba nu vreau. Ba vrei. Ba Ce nu bătălie! vreau, Titlul Macao. acestui joc chiar este... Mă bați? Da. Ai de mine. 3-1. Și este 2-1. Cum e că eu bătui? Păi Ia da, fă și tu ăsta a fost cărțile. al treilea meci. E Da, 2-1 și e 3-0. pentru- Nu mă, ce mă? Am câștigat la 2 Da. metri și 103. Vlad, e pauză? Și după cum știm, RBA conduce cu 3-0 și ea începe. 3 Dar cărți. nu începe cu prostii. Îmi pare rău, dar poate să înceapă cum își dorește. Domnule, eu un flături 9. Și... Și... Inima roșie. Și... E deja inima roșie. Inima roșie. E deja inima roșie. Inima roșie. E deja. RBA, lasă! Dacă MA a vrut să-și consume cartea, lasă-o face. Eu am plăcut 2. Și... Haide. Macao. Carte usturătoare Hai că stau. pentru Ama, dacă vedeți, este asul. Macao. Și... 4-0 pentru RBA, fraților, incredibil! Și am reînceput. Și este un 8 jos. Și... umflătură. Macao. Dublu pasată. Bătaie. Și este 4-1, oameni buni. Am reînceput, este 4-1 pentru RBA.
Una, Și două, triplă, trei. incredibilă, triplă. Oameni buni. Amatori. Și triplă Macao. din nou. Bătaie. 4-2, a redus indiferență mei. Ne vedem după pauză. Am revenit, este 4-2 11-9. și 9 cărți. Macao. 13 cărți până acum. Bătaie. 4-3, oameni buni. Este incredibil cum a reușit să întoarcă EMA rezultatul. Dacă mai ia un punct este egalitate și dacă mai ia încă un punct după